Dați-mi voie să vă introduc pe vorbitorul nostru principal, pastorul Nelu Burcea. I'd like to introduce to you our main speaker today, Pastor Nelu Burcea. Dânsul lucrează ca director asociat în cadrul Departamentului de Relații Publice și Libertate Religioasă din cadrul Conferinței Generale. He is presently working as Associate Director of the Public Affairs and Religious Liberty Division of the General Conference. De asemenea, dânsul este reprezentantul Bisericii Adventiste Mondiale în cadrul Organizației Națiunilor Unite. He is also the representative of the Seventh-day Adventist Church to the United Nations. Și sunt atât de bucuros că n-a venit singur astăzi, a venit cu soția lui Viorica. Unde ești, Viorica? And I'm very happy to know that he didn't arrive by himself today. He brought his wife, Viorica. Viorica este sprijinul meu principal atunci când trebuie să întocmesc tot felul de materiale pentru minoritatea noastră, pentru Romanian Advisory. Viorica is Pastor Ciobanu's main helper when it comes to putting together materials for the Romanian group. Sunt atât de bucuros că pot să-i spun bun venit pastorului Nelu Burcea în mijlocul nostru astăzi. And so I'm very happy to be able to welcome Pastor Nelu Burcea today. Îl cunosc de foarte multă vreme. I've known him for a very long time. Nu-mi cereți cifra, că nu e important Don't asta. ask me for a specific number, it's not important. Dar am observat în parcursul relației noastre cum Dumnezeu a binecuvântat slujirea lui în mai multe secvențe, în mai multe secțiuni a bisericii. But I could not fail to notice how God has blessed his service in different domains of the church. N-am uitat începuturile slujirii lui. I have not forgotten the beginnings of his service. Ca misionar într-o zonă nepopulată cu adventiști. As a missionary in a wide area. Și apoi am văzut felul în care Dumnezeu l-a condus pas cu pas până când astăzi, iată-l în mijlocul nostru, slăvind pe Dumnezeu și oferind în orice împrejurare posibilitatea de a descoperi valențele și mai ales capacitățile deosebite ale Bisericii Adventiste Mondiale. Am spus prea mult? That was a whole paragraph. Okay. And then I've been blessed to witness how the Lord has used them in His service to show the capabilities of the Seventh-day Adventist Church on a worldwide scale. Încă o dată mulțumim pentru aceasta, Nelu. Many thanks. Te invit pe platformă și Dumnezeu să te binecuvânteze. Please come up. Mă simt foarte bucuros să fiu aici în acest sabat. I am very happy to be here this Sabbath. Mulțumesc pastorului Ciobanu pentru invitație And I thank Pastor Ciobanu for the invitation. și grupului de pastori români And to the entire group of Romanian pastors care au decis să fiu împreună cu ei în acest sabat. who decided to invite me to be together with them this Sabbath. Îl cunosc pe pastorul Ciobanu din anul, cred, 1993. I believe I've known Pastor Ciobanu since 1993. David și cu mine am avut onoarea să-l avem ca pastor pentru o lungă perioadă de timp. David and I were honored to have him as our pastor for quite a long time. În timp ce eram doar niște copii. While we were still children. Și m-am bucurat să observ și să fiu inspirat de ceea ce el a făcut în trecut în comunitatea în care am fost născut. And I was glad to be inspired and to take notice of the work that he had done in the church where I was born. Mă bucur să fiu aici și să întâlnesc colegi pastori pe care nu i-am văzut de foarte mult timp. And I'm likewise very happy to see again colleagues of mine, pastors that I've not seen for a long time. Să văd prieteni. To see friends. Să fac noi prieteni. To make new friends. Să întâlnesc colegi din cadrul conferinței generale, de asemenea. To find colleagues from the General Conference as well. Dar să și văd o biserică foarte frumoasă. But to also take notice of a beautiful church. Și să observ cât de dinamică este. And to see how dynamic that this church is.
când am fost invitat, am început să mă rog pentru ca Dumnezeu să mă inspire într-un subiect. I've started praying as soon as I received the invitation for God's leading to choose an appropriate topic. Așa că am încercat să aduc împreună cele mai importante teme din cartea lui Daniel. And so I've tried to bring together the most important themes from the book of the prophet Daniel. Mi se pare că această carte a lui Daniel este una inspiratoare, este una motivatoare și este dovada prezenței lui Dumnezeu la scară mondială. It seems to me that the book of the prophet Daniel is inspirational, motivational, and it is the proof of God's leading on a worldwide scale. Așa că am ales 11 dintre cele mai importante teme ale cărții lui Daniel. And so I've picked 11 of the most important themes of the book of Daniel. Dar pentru că trebuie să mă țin de cele 20 de minute, am să amintesc doar 3 dintre ele. But because I have to abide by a 20-minute speaking limit, I will limit myself to only 3 of the Știu themes. că v-am speriat la început când ați auzit de cifra 11, dar sunteți mult mai fericiți acum știind că sunt doar 3. I know you panicked a little bit when I said I was going to go over 11 themes, but hopefully there's relief now that you know there are only 3. Sunt foarte multe teme în cartea lui Daniel, precum faptul că această carte și începe istoria într-o criză. There are many themes throughout the book of Daniel. For example, the fact that the book starts during a time of crisis. Dar încheie într-o perioadă de eliberare. But it wraps up with a time of freedom, of liberation. Este o carte care nu arată măreția evreilor, It is a book that does not show the mighty stature of the Hebrews, ci dimpotrivă arată puterea lui Dumnezeu și frumusețea caracterului lui. but quite the opposite. It is a book that shows the might of God and the might of His character. Este o carte ce arată cum Dumnezeu poate folosi pe oamenii lui It is a book that demonstrates how God can use His people, acei oameni care au curajul să decidă să fie credincioși, indiferent de contextul în care trăiesc. those people who have the bravery to be faithful regardless of the scenario they find themselves in. Este o carte ce arată atât de clar lupta dintre bine și rău. It is a book that shows in stark contrast the battle between good and evil. Aduce în atenție un subiect care este foarte popular astăzi în Statele Unite, It focuses on a topic that is very popular nowadays in the United States, sclavia și efectele ei. slavery and its consequences. Plus, In addition, arată atât de clar sistemul de îndoctrinare al Babilonului. it shows very clearly how the Babylonian system proceeded to indoctrinate its subjects. Și un element care mie îmi place cel mai mult dintre toate, And one of the elements that I like most, vorbește într-un mod atât de clar și de frumos despre Mesia. it speaks so eloquently and so beautifully about the Messiah. Am să încerc să introduc prima temă care cred că este impresionantă. And so I'd like to start with the first theme, which I think is impressive in its own right. Primul capitol din Daniel se ocupă de această temă. The very first chapter in Daniel deals with this Este particular ceva problem. ce te emoționează citind toată această carte. It is something that moves your soul as you read throughout the book. Am numit-o într-un termen mai contemporan, integritatea. To use a relatively modern term, I named it integrity. Vă invit să explorați tema integrității morale în Sfânta Scriptură.
And so I'd like you to join me in an explanation of the theme of moral integrity Pentru in că the Scripture. Biblia are multe aspecte de spus în privința integrității spirituale, moralității, onestității. Because the Bible has much to say when it comes to morality, to spiritual integrity, and so on. Am o întrebare. I have Are- a question for you. Are încă Biserica Adventistă ceva de spus în privința integrității? Does the Adventist Church still have a word to say, a contribution to make when it comes to the matter of integrity? Încă mai avem noi un mesaj specific de promovare a integrității? Do we still have a specific, unique message of promoting integrity? Cât de importantă este promovarea legii morale în contextul actual al corupției politice, economice și sociale? How important is this promotion, putting forward the idea of integrity in the midst of corruption in all domains and at all levels? Suntem emoționați să vedem încă din primul capitol al cărții Daniel We are overwhelmed with emotion to see that from the very first chapter of the book of Daniel, niște tineri care stau pentru valorile lor morale. there are some young men who stand up for their moral values. Această temă este reintrodusă de cel puțin încă 2 ori în cartea lui Daniel. And this theme reoccurs. It's reintroduced at least a couple more times in the book of Daniel. Este frumos să vezi cum oamenii sunt integri. It is beautiful to see people of integrity. Din nefericire, astăzi vorbim despre corupție, Unfortunately, now we talk more often about corruption. vorbim despre măsuri de diminuare a corupției We talked about measures to reduce corruption, și instituțiile internaționale fac planuri pentru a reuși să eradicheze corupția. and various international institutions make plans to eradicate corruption. În urmă cu câțiva ani, înaltul comisar al Națiunilor Unite pentru Drepturile Omului Several years ago, the High Commissioner for Human Rights of the United Nations spunea următoarele: said the following. în fiecare an corupția fură suficienți bani pentru a hrăni de 80 de ori lumea înfometată. The toll of corruption, the yearly toll of corruption, is such that if it didn't occur, it would be enough to feed the population of the entire earth 80 times. Personajele cheie din cartea lui Daniel The key actors in the book of Daniel sunt oameni simpli, are simple people, dar care au valori, people who have values and hold by those pe care values. nu le schimbă, Values that are unchangeable. nu renunță la moralitate datorită amenințărilor They do not give up their morality when put under threat, și nu negociază cu Dumnezeu când lucrurile par să meargă împotriva lor. and they do not haggle with God when things seem to go against them. Aș dori să vă spun o experiență. And I'd like to share an experience with you. Se întâmplă undeva în estul Europei, It's taking place somewhere in Eastern Europe, într-o țară democratică, in a democratic country, dar care are totuși probleme destul de mari de discriminare interreligioasă. yet a country that still has some problems, significant problems of religious discrimination. 7 tineri adventiști 7 Adventist youth se confruntă cu o problemă. are put in front of a problem. Ei doresc să devină full professors They would like to become full professors, și au nevoie să mai dea 3 examene pentru a-și lua aceste calificări. and they have to pass 3 additional exams in order to receive the appropriate certifications. Erau 3 examene, luni, miercuri și sâmbătă. The 3 exams were scheduled on Monday, Wednesday, and Saturday. Dar ei decid să nu meargă în sâmbăta respectivă la examen. They, however, decide not to go to the Saturday exams Așa că ei preferă să meargă la biserică. because they prefer to go to church.
fac presiune la președintele universității, They apply some pressure on the leadership of the university, dar președintele nu cedează. but the president of the university does not yield. Ei fac mai multe solicitări scrise, They make several written requests. dar nu sunt aprobate de către președinte None of them are approved. și președintele stă ferm în decizia de a continua examenele așa cum au fost stabilite. And the president stands firmly by his decision to continue the exam schedule as previously planned. Dar tinerii rămân hotărâți în decizia lor. The youth likewise stand firm in their decision. Așa că în săptămâna de examen, în fiecare zi merge la ușa președintelui pentru a pleda în favoarea lor să li se recunoască drepturile religioase. And so every day during exam week, they go and knock on the president's door, pleading to have their religious rights, privileges recognized. Așa că în ziua de joi, cu doar 2 zile înaintea ultimului examen, On Thursday, 2 days before the final exam, președintele acceptă să-i primească the president agrees to see them, și le spune simplu: and he tells them very straightforwardly, aș dori să vă invit mâine în Senatul Universității și vă voi da cuvântul să pledați pentru drepturile voastre. I'd like to invite you all to come before the University Senate, and I would give you an opportunity for you to speak and plead for your rights. Dacă Senatul Universității va aproba cererea voastră, eu nu am nimic împotrivă. If the University Senate will approve your request, I personally have no objection whatsoever. Așa că în ziua de vineri, tinerii au fost invitați să vorbească în fața tuturor profesori universitari, cei care erau parte din Senat. And so on Friday, these young people were invited to come and speak before the University Senate in front of all the professors, their colleagues and future colleagues. Au fost introduși de către președinte, They were introduced by the president, dar președintele i-a introdus într-un mod negativ, but the president portrayed them in a negative manner, încercând să-i convingă, să-i convingă pe cei din Senat să nu aprobe. Thank you. Mulțumesc, Sergio. Hoping the members of the Senate hoping to sway the members of the Senate not to approve the young people's request. Nu știu ce au vorbit acești 7 tineri, I don't actually know what the 7 young people said. nu știu fiecare cuvânt, dar ei mi-au povestit câteva detalii după aceea. I don't know every word they said, but they did share with me a few details afterwards. Ei au vorbit despre legea morală They talked about the moral law și despre importanța unei integrități morale în societatea contemporană. and they talked about the importance of moral integrity in today's society. Ei au spus că religia i-a învățat să nu mintă, să nu fure, They shared with the group that religion is what taught them not to lie, not to steal, dar ei au citit în Biblie că în cele 10 porunci este inclusă și porunca sabatului. but that they had read in the Bible that among the 10 commandments there is one other important commandment, the one related to the Sabbath. Nu știu cât de mult a durat discursul lor, I'm not sure how long their pleading was. nu știu cât de mult au reușit să impresioneze pe acești profesori, I am not sure to what degree they managed to impress those who listened to them. dar la sfârșitul discursului pe care acești tineri l-au avut, Yet at the end of their statements, un profesor în vârstă an elderly a dorit să professor vorbească. requested the floor. El fusese președintele universității pentru mulți ani He had been the president of the university in the past for many years. a venit lângă ei la microfon He came and stood next to them, și a spus următoarele: and he said the following: nu-i cunosc pe acești tineri. I do not know these people. E posibil ca ei să fi fost studenții mei. It is possible that they might have been my students. N-am știut nimic despre credința lor până când i-am auzit în această zi. I knew nothing of their faith until I listened to them today. Dar aș vrea să vă spun următoarele. But I'd like to state the following. Toată viața mea am încercat să predau două lucruri studenților mei. My entire life, I tried to teach, to impart two
things, two ideas to my students. ceea ce ținea de profesiunea lor What was related to their chosen profession și ceea ce ținea de integritatea lor morală. and what related to their moral integrity. El a continuat spunând, sunt foarte fericit astăzi, And he continued saying, I am very happy today pentru că văd niște studenți ai noștri because I see some of our students care au valori morale, who have and exhibit moral values, care stand for these values. who stand firmly for these values. Eu vă invit să votați în favoarea lor. And I would invite you to vote in their favor. Și toți profesorii au votat pentru schimbarea examenului de sâmbătă. And all the professors, the entire university senate voted to allow the schedule change. Le spun mereu tinerilor, And so I tell the youth all the time, aveți nevoie de competențe, you need to acquire skills, competencies. dar sunt foarte mulți care au competențe. But there are many people with skills. Aveți însă mai multă nevoie de integritate, But much more than skills and competencies, you need integrity. pentru că sunt atât de puțini care au integritate. Because there are so few who have integrity. Îmi place foarte mult ce spune Ellen White, I like very much what Ellen White says Mărturii, volumul 3, in Testimonies, Volume 3. ea spune, lucrarea lui Dumnezeu cere ca oameni cu puteri morale înalte să se angajeze în promulgarea ei. She says that the work of God requires men of high moral character to engage and promote in it. Persoanele care dețin aceste calificări vor avea influență peste tot. The people who possess such qualifications will have a wide influence. Dumnezeu cheamă oameni cu inimă, God calls people with a heart, cu minte și cu integritate morală. with a mind and with moral integrity. Îi cheamă pe cei care poate să-i facă depozitori ai adevărului său. He calls the ones that he can make depositories of his truth, Și care vor reprezenta cu integritate principiile sacre în viața lor de zi cu zi. and those who will represent with integrity his principles, God's principles, in their everyday lives. Îmi plac aceste teme din cartea lui Daniel pentru că ele au o legătură, un link cu Laodicea. I like these themes from the book of Daniel in particular because they have a connection, a link with the Laodicean church. Biblia nu ne cheamă să nu avem temperatură sau să avem o temperatură neclară spirituală. The Bible does not call us to be wishy-washy or undecided when it comes to our spiritual temperature. Ci ne cheamă să fim dedicați lucrării lui Dumnezeu. But it calls on us to be dedicated to the work of God. A doua temă, și mă grăbesc, pentru că timpul trece, The second theme, and I am trying to rush, o putem observa în toată cartea lui Daniel. we can find it throughout the book of Daniel. Este evidentă, It is obvious, dureroasă, it is painful, educativă, it is educational, e o situație disperată pentru mulți, it is an account of a desperate situation for many, dar pentru unii este o experiență de viață. but for some it actually represents their life experience. În urmă cu câțiva ani am făcut un studiu, un sondaj, Several years ago I conducted a poll să văd cum percep oamenii la problema persecuției. to see how people perceive the problem of persecution. Pentru că a doua temă pe care vreau să o prezint este persecuția. Because the second theme that I'd like to share with you this morning is persecution. Toți cei sondați au fost două grupuri diferite. All those polled, and there were two different groups, O grupă de tineri, a group made up of young people 15-21 de ani, between 15 and 21 years of age, o grupă de adulți, persoane în vârstă. and a group of adults and slightly older people. Am pus următoarea întrebare. And so I asked them the following question. Ce sentimente au atunci când aud, își imaginează ideea persecuției? What feelings are evoked in your
mind and soul when you hear the word, the idea of persecution? Răspunsurile tinerilor au fost diverse. The responses I received from the youth were pretty diverse. Unii au spus frică, Some said fear. alții au spus răutate, Some said lack of kindness, meanness, egoism, selfishness, divizare, division, moarte, death, părăsirea celor apropiați, being pulled away from those close to you, condamnare. condemnation, Al doilea grup and the second group, era format din persoane în vârstă the group of older people care trecuseră în viața lor printr-o perioadă dură de persecuție. who had actually experienced firsthand persecution. Cei care au fost intervievați au petrecut cel puțin 6 luni, cel mult 8 ani în închisoare. Those interviewed from this older group had spent at a minimum 6 months and a maximum of 8 years in prison. Ei au petrecut în închisoare pentru credința lor. And they spent time in prison for their faith. Am pus aceeași întrebare, And so I asked them the same question. dar am primit atât de diverse răspunsuri, And, diferite răspunsuri. and I received very different answers from those received from the previous group. Unii au spus, Some said, atunci când aud de persecuție, am următoarele sentimente. when I hear of persecution, the following comes to mind. Mă simt mai aproape de Dumnezeu. I feel closer to God. Este un test al credinței. It is a test of my faith. Unul a răspuns cel mai impresionant. And one answer stood out the most. It was the most impressive answer I heard. El a petrecut 8 ani de zile în temniță He was the man who spent 8 years in prison. și el a spus că acești ani au fost cei mai buni ani din viața lui. And he stated unequivocally that these 8 years were the best 8 years of his life. A spus, sunt fericit că am mers pe urmele lui Hristos. He said, I am glad, I am joyous that I followed in Jesus' footsteps. Le-am pus o întrebare suplimentară acestora. And so I asked them an additional question. Dacă ar fi să repetați istoria, ați mai dori să trăiți aceiași ani, luni în penitenciar? And I said, if history were to repeat itself, would you be interested, would you be willing to spend those months, those years in prison? Cei mai mulți dintre ei au spus, am fi dispuși să trăim aceeași experiență dacă va fi nevoie. And most of them said, we would be willing to relive that experience if that was necessary. În opinia acestor oameni, persecuția nu este momentul în care Dumnezeu te lasă singur, And so to these people, persecution is not the moment when God abandons you, ci este cel mai conștient moment că Dumnezeu este lângă tine. but it is the moment of hyper acute awareness that God is next to you. Cei mai mulți au mărturisit că a fost cel mai profund, intens sentiment de viață spirituală. Most of them said that this time was the most profound and most intense moment of their spiritual lives. Este ușor să vorbim astăzi în America despre persecuție. It's easy today. It carries no cost for us to speak about persecution here in the U.S. America este o țară liberă. America is a free country. Putem să vorbim, să spunem, We can speak of whatever, dar în întreaga lume situația este diferită. but in other parts of the world, the situation is quite different. Un studiu înainte de coronavirus arăta că 77% din populația lumii A pre-corona study showed that 77% of the world's population, asta înseamnă peste 5 miliarde 500 de persoane, so that would be over 5.5 billion people, trăiesc în țări cu nivel ridicat sau foarte ridicat de restricții asupra religiei. live in countries that have a high or very high level of restriction when it comes to religious observance. Situația devine mult mai dramatică
datorită coronavirus. The situation becomes more dramatic, it worsens due to the pandemic. Și situația devine din ce în ce mai dramatică în anumite țări cu un specific al persecuției, un procent al persecuției foarte ridicat. And the situation becomes more dramatic in certain countries that have that fit a specific profile where persecution levels are at a peak level. Aș dori să vă ofer două subiecte de rugăciune. And I would like to share with you two topics for your prayer life. Și să vă invit să vă rugați în următoarele 2 săptămâni pentru aceste două situații. And to ask you that for the next 2 weeks, you would pray for these following two cases. Aș putea să știu câți dintre dumneavoastră sunteți de acord să vă rugați pentru aceste două subiecte? And I'd like how many of you would like to pray for these topics. Mulțumesc. Am să Thank vă you. spun imediat despre ce este vorba. I will share with you right away what I'm Dați-mi talking voie about. să nu spun numele reale, Allow me not to use real names ca să protejez persoanele implicate, to protect the people involved. dar sunt două situații dramatice, doi adventiști care trăiesc în Middle East, But there are two specific cases, two Adventist people who live in the Middle East. unul dintre ei este condamnat pe viață, One of them is serving or is condemned to carry out a life sentence. sunt planuri pentru a-i schimba condamnarea de la condamnat pe viață la condamnat la moarte. And there are plans afoot to change his sentence from a life sentence to a death sentence, actually. Al doilea caz And the second case, este foarte recent. it is a very recent one. 2 sâmbete în urmă, 2 Saturdays ago, un tânăr A care young- a plecat din țara lui să viziteze o altă țară, a young man who left as a tourist from his country to visit another one, a intrat în contact cu un pastor adventist made contact with an Adventist pastor, și a înțeles adevărul Scripturii și a fost botezat. came to understand the scriptural truth and was baptized. După aproape 8 luni de studiu biblic, After approximately 8 months of Bible study, toți prietenii acestui, hai să-i spunem, Ali, all the friends of this young man, will call him Ali for now, l-au părăsit. they abandoned him. Problema este că el nu vrea să se reîntoarcă în țara lui, temându-se de repercusiuni. The problem is that he does not wish to return to his native country, fearing Și reprisals. în ultimele 2 săptămâni, departamentul nostru a lucrat activ pentru a-i oferi protecție într-o țară neutră. And for the last couple of weeks, my department has actively worked to try to find him shelter in a neutral third country. Chiar dacă nu este în țara lui, a fost deja amenințat cu moartea. And even though he's not in his country, he received death threats from his country because of his conversion. Aseară târziu a fost ultima discuție pe care am avut-o cu grupul în care el este. Late last night was the latest discussion that I had with a group that he belongs to. Este însă în siguranță în acest moment, He is still in a state of safety, dar pe data de 9 septembrie, timpul lui legal de a sta în acea țară se va încheia. but on the 9th of September, his legal status in the country he is in now Așa will că- cease. Așa că el va trebui să se reîntoarcă în țara lui. And so he would have to return to his country. Rugați-vă pentru acest caz. Pray for this particular case. Sunt foarte mulți alții care trăiesc în țări cu o presiune maximă. There are many others who live in countries where the oppression level is at a maximum. Fie că vorbim de Asia, de Africa, Whether we speak of Asian countries or African countries, există persecuție reală în acest timp modern
secolul 21. There is persecution ongoing during this banner time, this 21st century. Sunt situații concrete în Togo, în Burundi, în China, There are specific cases in Togo, in Burundi, in China. frați ai noștri, surori, care sunt închise pentru mulți ani. Our brothers and sisters who are behind bars for many years. Încerc să mă rezum și trec la a treia temă care mi s-a părut foarte importantă în cartea lui Daniel. I'd like to transition to the third theme that to me seemed very important in the book of Daniel. Este foarte interesant de văzut acest contrast, această dualitate din cartea lui Daniel. And I'd like to share with you that it's very interesting to see this duality, this contrast in the book of the prophet Daniel. Este bătălia dintre bine și rău, It is the battle between good and evil, dintre adevăr și minciună, between truth and deception, dintre Babilon și Israel, between Babylon and Israel, dintre mândrie și umilință. between pride and humility. Această mândrie este a treia temă pe care vreau să o amintesc. This pride is the third theme that I'd like to mention this morning. Este uimitor cum această plagă a omenirii It is amazing how this plague of mankind distruge atât de multe țări, oameni, grupuri și situații. destroys countries, groups, individuals, and situations. Este obsedantă. It has a certain obsessive quality to it. Mândria lui Babilonului și a regilor Babilonului, When we talk about the pride of the kingdom of Babylon and its kings, dar este interesant cum Dumnezeu lucrează cu mândria lor. but it's interesting to see how God works with their pride or on their pride. Ei se prăbușesc They fall, datorită mândriei lor. they collapse because of this pride. Aș dori să vă spun o altă istorie. And I'd like to share another experience with you. Locuiam încă în România, I was still living in Romania at the time. era anul 2014 This happened in 2014. și mi-aduc aminte, era în timpul campaniei electorale. It was during an electoral campaign. O campanie în care exista pentru prima dată în istoria României o persoană din minoritatea religioasă candidând pentru președintele României. The very first time when a person belonging to a religious minority was in the running for the position of president of Romania. Celălalt candidat, The other candidate, ca să câștige suportul majorității, in order to gain the support of the majority, a scris un slogan pentru campania lui. created a slogan for his campaign. Mândru că sunt român. Proud to be Romanian. Mândru că sunt creștin ortodox. Proud to be a Greek Orthodox Christian. Lucram în vremea aceea ca director la Departamentul de Libertate Religioasă la Uniune I was at that time heading the Religious Freedom Department at the Romanian Union. și am văzut acest slogan ca o amenințare a libertății religioase. And I perceived this slogan as a threat to religious liberty. Fiecare dintre dumneavoastră puteți fi mândri de ceea ce vreți dumneavoastră. Each one of you can be proud of whatever thing you choose to be proud of. Nicio problemă, vă veți lua răsplata într-o zi. No issue with that. You will receive your just reward someday. Dar când ești un funcționar public However, when you're a public official și selectezi categoriile religioase, etnice și de altă natură, and when you make a distinction between religious and ethnic categories, aceasta devine o discriminare this becomes a form of discrimination, care se poate transforma în persecuție which could become persecution și într-o crimă. and could become a crime. Acest lucru s-a întâmplat în istorie de sute de ori. This thing happened throughout history. Când un grup a preluat puterea, Hundreds of times when a group would
ascend to power și a anihilat orice alt grup posibil. and annihilated any group that fell within its grasp. S-a întâmplat recent în Rwanda, It happened not too long ago in Rwanda. un genocid, Genocide, 1 milion de oameni mor approximately a million people die pentru o simplă idee. just for the sake of an idea. Nu este nicio mândrie ca un funcționar public să creeze o diviziune între grupurile unui popor. There is no reason for pride. It's not laudable for a public official to create division between different groups of a nation. Ne-am rugat foarte mult pentru acest subiect. We prayed quite a bit for this particular În final, issue. am sunat un prieten Lastly, we called a friend care era ministru de externe who was the foreign minister at the time, și l-a contactat pe cel care avea acest slogan. and he reached out to the candidate who came up with the slogan I quoted to you earlier. S-a întâmplat din nefericire ca cel care era candidat și avea acest slogan să fie și primul ministru al României. And unfortunately, it so happened that the candidate who adopted that slogan was also the Prime Minister of Romania at the time. Așa că el a acceptat să ne primească He agreed to see us și să avem o discuție. and to have a conversation on the topic. Dar el nu a avut nicio idee despre ce aveam să discutăm. And yet he was clueless on the subject of the meeting. Așa că a fost o discuție de câteva minute de zâmbet, de glumă, de încercare de a fi friendly. So there was the beginning of the discussion, gracious and friendly, and trying to feel our way in, get acquainted with each other. Eu știu că acest prim-ministru avea în familia lui un preot important And I know that this particular man, the prime minister, had within the members of his family an ecclesiastical figure, a high-ranking priest, care cu siguranță l-a influențat în a ajunge la acest nivel. who without doubt had an influence on him and helped him reach that position. I-am spus despre percepția noastră. So we shared with him our perception Noi considerăm discriminare. that we consider this mindset a form of discrimination. El a fost surprins, a spus, n-am intenționat să fac asta, He was surprised to hear that, and he said it was not my intention to do this. dar el a cerut mai multe. And he asked Detalii. for additional details. Am avut o discuție de aproape 30 de minute So we spoke for about 30 minutes, și nu am avut impresia că l-am convins. and left thinking that we hadn't made much of a difference. We hadn't persuaded him. Și apoi mi-aduc aminte că am încercat să explic din punct de vedere teologic. Este o greșeală. And so I remember that I also tried to explain my position from a theological perspective. Și am spus, știu că socrul dumneavoastră este preot ortodox, And I said, I know your father-in-law is a Greek Orthodox priest. poate ar fi bine să-l rugați să vă spună ce spune Biblia despre mândrie. And maybe it would be a good idea to have him share with you what the Bible says regarding pride. Sunt curios, spunem ce spune. And I said, I'm curious. I'd like to know what it says. Și i-am citit versetul biblic care spune mândria merge înaintea căderii And I read to him the verse that said, pride goeth before the fall. și aș vrea să vă spun că Biblia are dreptate. And I'd like to tell you that the Bible, as always, is right. Nu numai că a pierdut campania electorală, Not only did he lose the campaign, a și pierdut toată poziția politică. he lost all political influence in Romania. Biblia este adevărată. The Bible is true. A avut însă bunul simț But he did have, I don't know A if avut I'd call totuși- it common sense. a fost de acord. He had the sense, the A fost de kindness. He agreed ca să schimbe sloganul campaniei politice. to change the slogan for his Și l-a political schimbat. campaign. And he did change it. O singură dată l-a mai folosit He used it one more time,
În momentul în care presa l-a întrebat de ce a schimbat when the journalists asked him why did he change the slogan, și a spus că cineva l-a convins că este o greșeală și este părerea lui că trebuie schimbat. and he said that somebody had convinced him that that slogan was an error, and he was Nebuchadnezzar- persuaded to change it. Nebuchadnețar a înțeles cu un preț foarte ridicat acest lucru. Nebuchadnezzar paid a very high price to arrive at the same understanding. Ascultați ce spune Ellen White. Listen to what Ellen White says. Omul se poate ridica în mândrie și se poate lăuda cu puterea sa, Men can rise in pride and can brag about his power, dar într-o clipă Dumnezeu îl poate aduce la neant. but in an instant, God can bring him into nothingness. Și o ultimă frază? And one last quote. Lucrarea lui Satana este de a-i determina pe oameni să se slăvească cu talentele lor încredințate. The work of Satan is to persuade men to take pride in the talents that they have. Mai mult decât orice temă a cărții lui Daniel, More so than any other theme of the book of Daniel, îmi place evidența măreției lui Dumnezeu din cartea lui Daniel. I like to emphasize the proof of God's greatness that we see in the book of Daniel. Când Dumnezeu este Dumnezeu, When God is God, când Dumnezeu numără zilele omului, cântărește faptele și în parte divizează totul, when God counts the days of man, weighs everything in the balance, and then appropriately apportions the sections. imaginea lui Dumnezeu din cartea lui Daniel este a unui Dumnezeu care conduce istoria și veacurile, The portrayal of God from the book of Daniel is that of a God that care leads izbăvește, history and time, care izbăvește pe copiii săi a God who saves his people și este credincios până la capăt. and who is faithful till the end. În lupta dintre bine și rău, Dumnezeu rămâne biruitorul. In the battle between good and evil, God is always the victor. Aș dori să închei cu o scurtă istorie. And I'd like to wrap up by sharing a short story with you. Se întâmplă în anul 2009. It takes place in the year 2009. Eram încă în România I was still in Romania at și the într-o time. seară am primit un telefon. And one evening I received a phone call. O tânără adventistă proaspăt botezată se confruntă cu examenul final la medicină. A young lady, recently baptized into the Adventist faith, has to take the final exam at the conclusion of medical school. Părinții ei veneau din societatea foarte înaltă. Her parents belong to the high society. Tatăl ei fusese senator în Parlamentul României, Her father had been a senator in the Romanian parliament. mama ei profesoară universitară, Her mother was a university professor, ea fiind singurul copil al familiei. and she was the sole child. Îmbrățișează credința adventă, She fully embraces the Advent faith, dar este amenințată de tata și de mama că o vor desmoșteni. but both the father and the mother threaten to disown her. Este într-o mare luptă She is facing a great turmoil, și când am primit telefonul în acea seară, and when I received the phone call that evening, am observat că la capătul celălalt al telefonului este o persoană determinată. I perceived that at the other end of the line there is a very determined person. Ea a spus următoarele ca și când ar fi fost cuvintele celor 3 tineri în cuptorul cu foc. She said the following, and the words resembled the words of those 3 young men who had been tossed in the superheated oven. Ea a spus, sunt convins că Dumnezeu va rezolva această problemă. And she said, I am convinced, firmly convinced, that God will resolve this problem. Și chiar dacă nu va rezolva, And even if he doesn't, n-am să mă duc. I will not go. Am rămas impresionat de credința ei. I was impressed by her faith. Ceea ce ea nu știa What she didn't know era că acel examen
avea aproape 20 de ani de când se ținea numai sâmbăta. Was the history of that exam. For the past 20 years, it had been held only on Saturdays. Și ca să schimbe acel examen, trebuia să muți 4500 de candidați dintr-o zi într-o altă zi. And so to make a change, a schedule change for that exam would have meant that you had to reschedule some 4,500 students to a different day. Pentru că tot acest examen se dădea printr-o conferință video, aveau nevoie ca într-o zi de weekend să acopere, să aibă tehnologia liberă să poată avea această conferință video. And because the circumstances for this exam were such that it had a technology component, it had to be done via video, they needed to schedule it during a weekend so they have the capacity. Dumneavoastră știți ce s-a întâmplat? Do you know what happened? Ați dori ca să vă continui să vă spun? Would you like to hear the rest of the story? Îmi pare foarte rău, cele 20 de minute s-au terminat. I'm sorry, my 20 minutes are over. Ce ziceți să vă spun data viitoare când voi veni aici din nou? What do you say I'll share with you next time I'm here? Noi trebuie să fim răbdători, But we must be patient să așteptăm. to wait. Am să mai continui. Fratele președinte spune încă 20 de minute? 40. I will continue. I've got permission from the president to go another 40 minutes. S-au întâmplat foarte multe lucruri în acele câteva zile. So many events took place in those last few days before the Am exam. văzut puterea lui Dumnezeu că lucrează. I saw God's power at work. Am văzut însă și poate cele mai multe obstacole posibile care s-au pus în față. But I probably also witnessed the greatest number of obstacles thrown our way. Am încercat să discutăm cu Ministerul Sănătății. We tried to negotiate with the health ministry, Am încercat să discutăm cu președintele Comisiei. the health department, the equivalent of HHS, I believe. Aproape o lună în fiecare zi am lucrat la acest caz. To talk to the president of the exam board. We worked on this case for roughly a month. Joi, înainte cu 2 zile de acest examen, On Thursday, 2 days before the exam was scheduled to take place, am reușit să am o audiență la președinte. I finally managed to secure a meeting, a face-to-face meeting with the president. Până la acest moment am mai observat că mai erau încă 3 adventiști care se confruntau cu aceeași problemă. By this time, I had learned that there were 3 other Adventist members facing the same Deci problem. erau în total 4. So 4 total. Așa că în discuția cu el am încercat să vorbesc atât de mult de competențele pe care adventiștii le au, acei 4 tineri. And so in my discussion with him, I tried to emphasize the skills, the competencies that these 4 young people were bringing to the table. Am fost fericit să văd că între cei 4500, în primii 100 erau acești 4 adventiști. I was very happy to see that by GPA, by grades, these 4 young people were ranked among the top 100 out of the whole 4,500 segment. O persoană dintre aceștia era a 12-a din 4500 One of them was the 12th out of 4,500. și era pe primul loc în Moldova. And she or he? Pe primul loc într-o regiune. El sau ea. Ea. And she was the first in one big area of the country called Moldova. În discuția cu președintele, el a spus că nu se poate. In my discussion with the president, he said it's not possible. Atunci i-am propus ca să rezerve, pentru că acolo de fapt se dădeau posturile de lucru, de jobs. Right. So when I asked him to make other arrangements, he said it was not possible, and I countered with a proposal that he should reserve a certain number of spots. Să rezerve pentru adventiști
10 poziții pe care să le aleagă după ziua de sâmbătă. To set aside 10 positions to be picked after Saturday. El a zis că ar putea fi posibil, And he said that might be possible, dar acest lucru ar trebui să se întâmple până vineri la ora 12. but that they had a firm deadline until Friday at 12. Dar must to be approved by the Minister of Health. But that whole arrangement had to be approved by the top health official, the Minister of Health. Era aproape imposibil ca în doar câteva ore ministrul să aprobe. And it seemed like an impossibility for the minister to approve a request such as this in just a few short hours. Surprinzător, ministrul a aprobat, Surprisingly, the minister did approve. dar în loc de 10 poziții să le rezerve pentru adventiști, However, instead of 10 positions to be set aside for Adventists, n-au rezervat decât 4. they only reserved 4. A fost ca un test. It was a test. Dacă voi credeți în Dumnezeu, If you believe in God, El se descurcă și cu 4, la fel ca și cu 10. He'll make do with 4 just as well as with 10. Fiecare dintre candidați avea 4 opțiuni. Each of the candidates had 4 options. Prima opțiune le-am sugerat să pună cel mai bun post posibil, la care n-au visat și nu-l pot atinge niciodată. So for their first choice, I suggested that they shoot for the moon. They pick the ideal position, the one that seems out of their reach. Știți ce s-a întâmplat după acest sabat? And do you know what happened after the Sabbath? A fost una dintre cele mai mari sărbători din viața mea. It was one of the greatest celebrations of my life. Acești tineri au primit, 3 dintre ei au primit cele mai bune posturi din România ca medic. 3 of the 4 young people received the best positions possible as a physician graduate in Romania. Mă reîntorc și închei cu tânăra care m-a sunat proaspăt botezată. And so I'll close I'll wrap up the story with the young lady who M-a called. sunat sâmbătă seara She called me Saturday evening, și cred că era foarte fericită, sărea. and I think she was ecstatic. She was jumping up and down. Și spunea, toți prietenii mei mă sună și spune, nu se poate, normal, tatăl tău a fost senator, ai cea mai bună poziție. And so she was sharing that all her friends were calling her and said, it's not possible. It's because your dad was a senator, Și cu ceilalți la fel. and the others the same. Vreau însă să închei cu poate cel mai extraordinar lucru care s-a întâmplat. But I'd like to share the most extraordinary thing that took place. Avem timp? I'll translate for as long Un as minut? I'll translate for as long as you speak. Ok. The pastor's asking me if we still have time. Am fost invitat într-o universitate So I was invited to a university să am discursul la graduarea anului universitar. to offer the commencement address. Președintele universității m-a introdus nu ca pastor adventist, ci ca președintele Asociației Conștiință și Libertate. And the president of the university introduced me not as an Adventist pastor, but as the director of the association Conscience and Liberty. Așa că din cei aproape 1000 de oameni mi-am dat seama că nu mă cunoștea nimeni. And so I realized that probably out of roughly about 1,000 Am vorbit despre people, nobody knew me. educație, despre moralitate, despre mai multe subiecte și la final am vrut să plec. So I spoke about education, morality, a few other topics, and at the end I wanted to leave. Dar la ieșire, discutând cu președintele universității, But at the door, while speaking with the president of the university, am văzut că o doamnă vine spre noi I saw a lady coming towards us, și am crezut că vrea să vorbească cu președintele. and I assumed that she wanted to speak with the president. Așa că m-am retras să fiu gata să plec. So I withdrew and started getting ready to leave. Dar doamna respectivă, care după haine era o profesoară îmbrăcată pentru graduare, But the lady who, judging by her clothing, she was one of the professors dressed for the graduation. mi-a spus, cu tine vreau să vorbesc, nu cu președintele. And she said, I want to speak with you, not with the president. Așa că m-am apropiat puțin
So I complied, Ea a venit mai aproape, got a little closer, she came a little m-a closer, întrebat dacă într-adevăr numele meu este acesta, Nelu Burcea. and she asked me if my name was indeed Nelu Burcea. I-am spus da, Yes. a făcut un pas mai aproape She stepped even closer, și mi-a spus pastorul Nelu Burcea. and she says, Pastor Nelu Burcea? Mi-a spus da Yes. și a zis pacea Domnului. And she said, may the peace of the Lord be with you. It's the Romanian standard Adventist greeting. Așa că am zis, înseamnă că e o soră adventistă. And so I said, must be an Adventist sister. Și mi-a zis, eu sunt mama tinerei care v-a sunat în seara aceea. And she said, I am the mother of that young lady who called you that evening prior to the medical school exam. Pentru noi a fost o intervenție directă a lui Dumnezeu. And for us, though that event was proof of the direct intervention of God. Așa că m-am decis să mă botez și eu. And so I decided to be baptized myself. Zice, dar minunea cea mai mare este că soțul meu, care a fost atât de împotrivă, But the greatest miracle is that my husband, who was so deadly set against it, el urmează la pregătirea pentru botez. he enrolled in the baptismal class. Închei cu următoarele cuvinte. So I would like to conclude with the following words. Daniel 12, verse 3. Daniel, chapter 12, verse 3. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble în neprihănire vor străluci ca stelele în veac de veac. And Daniel chapter 12, verse 3 says, Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Închei cu următoarele. So I'll conclude with the following words. Lăsați-L pe Dumnezeu să fie Dumnezeu în viața dumneavoastră. Let God be the God of your life. Nu poate fi nimic mai frumos. Nothing can be more beautiful. Amin. Amen.
rejoice, give